Astăzi am să vă prezint acest amplificator audio fabricat de Pioneer în Japonia. Este vorba de un amplificator Pioneer VSX-D901S. Uitați și dimensiunile. Fabricat în anul 1998. Are multe selectoare. Are butonul on-off de standby. Controală toate gamele de hală, fel de egalizator. Și aici se poate regla înaltii, bas și balansul. Aici are intrările stereo și video. Aici e jobul pentru funcții și ăsta e volumul. Acum am să-l bag în priză. Așa, s-a aprins becul, s-a aprins display-ul, m-au cuplat toate releiile. Deci acum am să reglez aici funcțiile. Uitați și butonul ăsta job. Când învârt, face o leacă de figuri. Vedeți și voi când învârt. O să trebuia să-l disfac și să-l curăț cu WD-40. Acum am să vă arăt și partea din spate. Aici este partea din spate. Uitați, deci are partea de radio pentru pick-up, intrările toate. Așa, uitați aici unde a fost făcută și ce este. Are ștrapurile astea preamplificator și intrare direct în etajul final, în fiecare canal. Uitați și consumul, este destul de mare. Are ieșirile multirom, cred că sunt conectate împreună cu rear. Aici are ieșirile A și B, stânga-dreapta. Are priză de continuare. Aici se reglează voltajul tot. Și aici se reglează tensiunea în funcție de impedanță. Uitați și voi, deci aici scrie impedanța boxelor. Și aici scrie destul de clară pe cine trebuie să seteze. Adică dacă folosești boxe sub impedanța de 8 ohmi, o să trebuiască să dați butonul ăsta în jos. De aici se poate da și cu unghia. Dați așa. Dacă e mai mare de 8 ohmi spre 16 ohmi, dați înapoi în sus. Aici are pentru telecomandă niște senzori. Aici este partea de unde se poate desface, partea de dedesubt, pentru a-l putea servisa. Acum, după ce l-am desfăcut, are 5 șuruburi din astea mari și 4 din astea mici care vin în spate. Pe capac se văd foarte multe zone negre și totuși nu știu de la ce poate să provină. Uitați aici ce negru în zona asta și aici e zona de unde se alimentează el cu 220. Uitați și voi aici, nu cred că e de la transformatorul ăsta mic, de aici cred că s-a supraîncălzit. Totuși, din ce se vede din acest amplificator, deci are condensatori de la Elna, tot condensatorii de filtraj sunt acolo înăuntru, sunt originali. Așa, are un transformator mare, are 100 de milimetri, ca adâncime are aproape 10 milimetri. Și așa are 70 de milimetri. Deci aici sunt tranzistorii finali. O să dau mai aproape. Da, și voi. Sunt originali. La fel și ăștia de sus. Am conectat generatorul de semnal. Uitați și setările pe el. Așa, aici în partea din spate pe CD-ul. Și am conectat osciloscopul pe ieșirea preamplificată. Vreau să văd dacă preamplificatorul funcționează așa cum trebuie. Așa, deci am să fac reglajele.
Am să las așa. Acum am să-i dau drumul. Ce-o pornit. Am să-l dau pe CD-ul. Să-l dau pe direct. Uitați, direct. Așa, și acum să dau semnal. Uitați aici. Am să dau volumul mai tare. Uitați cum arată. Deci, ca să spun așa, n-arată rău. La 1 kHz. Uitați aici. Acum am să-i dau 2 kHz. Așa. Da, ți-am dat 2 kHz. Și acum e pe un singur canal. Vreau să văd dacă crește semnalul sau dacă distorsionează la 10 kHz. Uitați, deci semnalul arată cam așa. Deci ăsta e canalul care lucrează acum. Și acum am să-l ridic ușor. Deci uitați, am ajuns la 28 de kHz. Și tot îl ridic. Uitați, semnalul începe ușor să scadă. Așa, deci am ajuns la 60-70 de kHz. Acum am să-l dau înapoi. Dați și voi aici. Am setat la 100 de Hz. Deci se comportă bine, n-am ce spune. Așa. Acum am să mut sonda pe celălalt canal. Aici a rămas setat tot la aceeași frecvență. Dați așa. Ia să o mut înapoi să văd dacă există diferență între canale. Deci cam asta ar fi diferența. Și acum am conectat osciloscopul direct pe ieșire la boxe, la o sarcină din asta de 4 ohm 200 de W. Vedeți, este o rezistență. Semnalul este aplicat direct pe intrarea amplificatorului, fără preamplificator. Și aici sunt conectate sondele. Așa, voi să văd dacă s-o încălzit, nu s-o încălzit deloc. Așa, semnalul este aplicat 1 kHz. Uitați, și 200 de mV. Uitați cum este semnalul, deci este uniform. Deci uitați, 6 V sus și jos tot la fel. Acum am să ridic semnalul.
Deci acum ridic semnalul la 2 kHz. Uitați, începe ușor, ușor să scadă, deja am ajuns la 12 kHz. ...20 de kHz, uitați, așa arată. Deci nu distorsionează, ceea ce este bine. Așa, acum am să reglez înapoi, să scad frecvența. Deja a început să se încălzească. Uitați, așa, acum scad frecvența. Deci am 800 de Hz. Scad ușor, 600, 500, 400, 300, 200, 100. Acum 150. Am scăzut la 50. Dacă cresc, dați, arată cam așa. Dați să-l scad. 60, 50. Deci a început o leacă să producă distorsiuni. Uitați aici deasupra. Da, și așa. Uite așa. Să dau înapoi la 100 de Hz. Am să-l opresc. Rezistența este rece, deci nu s-a încălzit deloc. Aici partea asta este caldă, deci s-a încălzit. Deci acum am să reduc înapoi la 50 de Hz. Așa. Am să mă mut aici la volum, la milivolt, și am să ridic semnalul. Uitați, deci ușor, ușor. Mai ridic semnalul. 600 de milivolți. Uitați aici și tensiunea de lucru. 700 de milivolți. Am ajuns 900 de milivolți. 1 volt. Am ajuns la 1,1 pic to pic. Uitați aici. Deja au început, au intrat în clipping. Deci la 1,2 volts peak to peak intră în clipping. Uitați aici. Așa. Deci tensiunea lui este undeva de la 32-34 de volți. Deci cam asta e tensiunea lui. La fel și jos. Așa. Dacă ridic frecvența, deci a început să încălzească acum. La fel și radiatorul la amplificator. Acum am să dau înapoi la frecvență și am să ridic frecvența ușor. 70, 80, 90, 100, 120. Tot o ridic. Acum 300, 320. Tot îi dau. Acum 500. Așa. 600.
Acum am să merg spre 1 kHz. Am ajuns la 1 kHz. Uitați, cam așa arată. Așa. Am să-i dau o leac pauză. Deci uitați și voi, am pornit generatorul de semnal 100 de mV. Uitați aici, deci îmi indică frecvența. Așa, deci 1 kHz. Deci uitați ce se întâmplă dacă ridic volumul la 200 de mV. Uitați, deja apar distorsiunile. Așa, uitați și voi distorsiunile astea. Așa, am să ridic mai mult la 300 de mV. Uitați, la 300 de mV. Așa, am să ridic și mai mult la 400 de mV. Uitați și voi, distorsiunile în 4 ohmi. Acum merg pe 500 de mV. Uitați, 600 de mV. Am să merg direct la 1 volt. Mai mult de 1 volt nu-i dau. Deci oricum 1,1 volți ar merge. Deci uitați și voi. Deci cam astea sunt distorsiunile la volum maxim. Cam așa arată. Da, și frecvențele. Am să setez dB-ul mai mic. Pleacă. Uitați, cam așa arată. Acum am să-l opresc. Uitați, am oprit. Am și revenit așa. Radiatorul frige, la fel și rezistența frige. Așa. Acum am cuplat pe partea asta de canalele din spate rear. Așa, uitați aici, deci numai un singur canal. Așa, oricum astea canalele sunt aici, deci 2 stereo și 1 mono. Mai bine zis, sunt 3 canale pe tranzistori. Așa, ieșirile sunt aici pe plăcuța asta. Am să îi fac testul la distorsiuni și putere. Acum să-i dau drumul. Uitați și voi. Deci la 100 de mV am să cresc ușor să văd cât urcă. Sunt la 800 de mV, 1 kHz. Să-i dau mai mult. Și dau mai mult. Am ajuns la 1,2 volți. Uitați și voi, clipping-ul. Dau înapoi la 1,1 volți. Uitați aici. Cam așa arată. Acum am să o dau înapoi pe mic. Am să opresc canalul. Am să pornesc funcția asta FFT. Așa. Funcția FFT a rămas setată așa cum am setat-o și înainte. Da, și voi. Să zic că opresc canalul. Deci ar trebui să dispară unda asta de aici. Așa, acum am să setez
aparatul să-mi arate pe partea de DBM. Așa. Trebuie să apară și funcția asta. Dar văd că încă nu a apărut. Am să-i dau on. Deci acum e setat la 300 de mV. Uitați, cam așa arată. 300 de mV. Am să dau mai mic, am să dau pe 100 de mV să văd ce se întâmplă, dacă îi scad distorsiunile. Deci acum să-i cresc puterea, 200 de mV, 300 de mV. Acum, și așa arată distorsiunile, 400 de mV. Dau 600 de mV. Uitați aici la 1 kHz. Aici dau și mai mult. Mă duc la 1 volt. Deci cam așa arată la 1 volt. Dacă setez la funcție aici, în loc de dBm, îl dau VF. Cam așa arată. Cam așa arată distorsiunile la 1 volt. Uitați și voi. Da, deci cam ăsta-i. După cum văd, partea asta de amplificare distorsionează mai puțin. Așa. Am să-i scad la 600 de mV. Uitați aici. Deci, după cum se vede, aceste module nu produc armonice față de canalul stâng și canalul drept. Acum am să măsor curentul continuu în sarcină ca să vă arăt cam care este căderea de tensiune. Am să dau la capacitate maximă ca să văd dacă există cădere de tensiune încât să distorsioneze curentul continuu. Acum am să măsor curentul alternativ. Deci pun o tastă aici la masă, negru de asta de aici, și o tastă aici pe
borna asta, uitați cât are pe una din fazele curentului alternativ și uitați și pe a doua. Așa, am să măsor și în partea asta altă, deci aceeași treabă. Deci dacă măsor între capete aici trebuie să am mai mult. Așa, și dacă măsor între capetele astea alte, am așa. Bun, acum am să măsor curentul continuu. Pun o tastă tot aici la masă și una am să o pun direct pe colectorul tranzistorului final. Uitați și voi cât are pe o ramură, deci are 50 de volți pe ramură. Așa, asta fiind setat pe impedanță de 4 ohmi. Acum am să conectez osciloscopul, am să-l setez pe curent continuu și am să măsor curentul continuu pe consum, direct pe colectorul tranzistorului. Deci am sonda, așa, am crocodilul aici, crocodilul am să-l conectez la masă, am să setez și osciloscopul. Am pornit amplificatorul, așa. Acum am să-i fac un test și am să-i dau drumul. Uitați cât am setat. Am dat drumul, 100 de mV. Acum am să cresc frecvența ușor. Deci 300, 400 de mV, 500, 600, 700. Setat așa milisecundele, am să-l scad înapoi. L-am scăzut la 200. Dacă îl cresc înapoi la 800, uitați cum se face unda. 900, 1 volt. Uitați, 1,1 volți. Acum am să-l scad înapoi la 300. Am să modific frecvența. Am setat pe 50 de Hz. Acum am să dau înapoi la volți. Acum îi cresc volții. Așa. Uitați cum se face la 50 de Hz. 700, 800 de mV, 1 volt, 1,1 volți. Uitați, cam așa arată. Deci cam asta este căderea lui. Apoi la 1 volt. Asta e căderea lui. Așa, rezistența a început să se încălzească. Radiatorul, da, și voi, e călduț. Eu așa îl simt la mână. Așa, sonda e conectat direct la colectorul tranzistorului. Așa, uitați, crocodilul unde este conectat. Uitați aici și tensiunea de alimentare pe partea asta de amplificare. Deci asta e partea de amplificare mai slabă decât cea principală, aia front. Uitați și tensiunea de lucru. Deci aproape 40 de volți, undeva pe la vreo 39, 38, cam așa. Încă n-am pus consumatorul pe el.
Așa aș putea să pun și consumatorul și pe asta. Și acum am conectat rezistența de 4 ohmi aici. Așa. Intrările directe în etajul final fără preamplificator. Așa. Am să dau drumul la generator. O pornit, 400 de mV. Uitați voi cum arată unda. Am să ridic frecvența. De fapt, frecvența va rămâne tot 50 de Hz. Ridic voltajul. Uitați aici, deci acum am ajuns la 1 volt. Uitați cum arată. 1,1. Așa, deci se vede destul de clar căderea de tensiune. Normal, ăsta e unul din factorii care face amplificatorul să distorsioneze. O pune din forța amplificatorului treaba asta. Deci cam asta este testul și am să-l opresc acum. Uitați, dacă opresc generatorul se face înapoi drept. Uitați, am detașat bordul din față așa, cum puteți vedea, fără să mai disfac benzile astea de pe placa de bază. Am disfăcut ăsta de aici și cu ăsta. Așa le-am lăsat conectate acolo. M-am chinuit puțin să le disfac, dar dați că am reușit. Până la urmă am desfăcut placa. Uitați și voi cum arată. Cam așa arată aici, nu știu ce mufă vinea. Așa. La butonul ăsta aici trebuie să umblu să-l curăț și să văd dacă funcționează cum trebuie. Deci eu acum pot să-l bag în priză și să-i dau drumul, el va funcționa normal. Așa, uitați și partea de aici din față. Uitați și scrisul ăsta de aici. Așa. Am să-i dau drumul. Acum îl bag în priză. S-a prins becul de standby. Totuși display-ul acum se vede mai luminat și cred că e din cauza că e zona asta puțin aburită, nu știu ce este, am să-l curăț. Așa. Acum dacă cer să reglez asta de aici, uitați, deci îl învârt aici, o ia de iurea. Deci da, o să trebuia să disfac butonul ăsta. Am aplicat cu VD40 aici pe gaura asta. Uitați, am băgat VD40, am învârtit de vreo câteva ori. Și uitați, acum merge fără nicio problemă. Să-l pun mai bine ca să vadă și pe cameră. Uite, uite așa. Deci dau câte o leacă, deci acum merge. Deci cam asta e. Până la urmă am desfăcut și partea asta de tablă de aici, ca să văd condensatorii ăștia. Uitați așa. Ne se vede mare acolo o punte făcută de Toshiba. Are aici niște condensatori pe verso. Așa de la Erna. Aici în circuit, vedeți și voi, are memoriile astea. Așa, uitați și voi aici. Uitați și voi ce integrat are aici. Așa. Mare integratul ăla de acolo. Aici nu prea e văzut bine asta. Așa, deci se poate analiza foarte bine. Deci numai piese de calitate.
Da, deci ăsta e. Cam ăsta e aici, pe placa de volum. Uitați, dau și asta mai așa într-o parte. Uitați și voi ce se află pe placa de volum. Cam așa arată. Așa arată partea asta de la trav, de aici. Cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și voi reveni în continuare cu un alt videoclip destul de curând, tot așa în legătură cu un alt dispozitiv, cum am mai făcut până acum.